piesă care Randy a cum să zic, a revenit, dar cu schimbare de stil. Așa mi se pare mie, nu? Când a lansat Prietena ta, după aia a urmat o serie întreagă de piese cu în genul ăsta, stilul ăsta și care au avut succes. Bine, Randy! Bravo, o aplauză de la mine, una de la Diana. Felicitațiuni! Păi, uitați-vă ce afară, era bun metrou în drumul taberii acum. Ce bun era! Când tot ziceam ieri de lansarea în spațiu a rachetelor lui Elon Musk, s-a făcut calcule, lansarea a fost mai ieftină decât drumul taberei, decât metroul din drumul taberei, care metroul nici nu e gata, trebuia să fie de acum 5 ani. Deci metroul de aici a costat mai mult decât lansarea în spațiu a unor amărâte de rachete, nu? Da, și la ce-i trebuia, de fapt, să trimită. Pe care omul le-a lansat oricum din buzunarul lui, adică a spart pușculița și a zis, uite, vreau să fac asta. Uite, am aici la pușculiță niște bănuți, vreau să lansez și eu niște rachete. Frumos, frumos. Bine, Diana. Da. Haideți să salutăm într-o dată, spunem bună dimineața băieților, fetelor. Dimineața. Și motostivuitoarelor. Da, bună dimineața și vouă. Și voiam să te întreb dacă ar fi în perioada asta, că urmează 14 februarie, 8 martie, sunt tot felul de promoții pentru doamne, domnișoare, pentru motostivuitoare, un schimb gratuit de ulei, probabil. În cazul tău, dacă ar fi să bănezi ceva la oferte, la promoții în perioada asta, ce te-ar coafa? Deja am vânat și deja am luat. Ce? Un bilet la concertul lui Maluma. Nu cred. Povestește-ne ce fac cu totul. O să vă povestesc după ce merg la concert. Acum e înainte, nu e cine știe ce. După să vezi ce am de povestit. Da, un short teasing vreau să faci. Este a doua mare știre a începutului de an 2018, după lansarea în spațiu a rachetelor lui Elon Musk. Da? Din programul său spațial. Faptul că Diana va merge la un concert Maluma este a doua, dar nu știu dacă nu cumva e chiar prima. Dacă nu cumva e mai importantă asta decât. Cam în ordine asta le văd eu. Da? Diana se mărită? Da, clar. Mai frumos. Da, ce să zic. Mai ca niște porumbei, că tot ai zis mai devreme. Bine, abia aștept. Când e concertul? Pe 6 septembrie. Mai am multe așteptări. Dar lasă că am timp să slăbesc, să mă vopsesc, să-mi pun gene false. Echipa iubițeilor avansează. Iubi pasează un pupic către Pui îmbrățișează tot ce prinde jumătate de sus a terenului. De el se apropie acum Guriță interceptează și trimite bezele către Sufletel face bagajele pentru echipa porumbeilor, împachetează și Tenerife! Pro FM și Lidl Tour prezintă Iubiței contra porumbei în război de Valentine's Day. Înscrie-te cu jumătatea ta în concurs, învingeți în duelul iubirii la dimineața blană și puteți să câștigați un sejur în Tenerife pentru doi. Voi doi. Ești bine cu Pro FM. Ai toate motivele